Povestea Rureni se scrie de peste 5 decenii. În 1968 a fost înființată la Vâlcea fabrica de conserve din legume, fructe și sucuri naturale concentrate, ce avea să devină în timp lider în domeniu. Fabrica are 4 linii de procesare moderne cu un volum de 15.000 de tone pe an. Portofoliul de produse conține peste 100 de sortimente. Acestea sunt comercializate pe piața internă, dar și la export în Germania, Italia, Anglia, Canada și Australia. Pentru o mai bună vizibilitate, au fost redesenate toate ambalajele celor peste 100 de sortimente și s-a lucrat la logo. Etichetele amintesc de cele lipite de bunica în copilărie pe borcanele din cămară. Într-o lume în care adaptarea unui produs la cerințele pieței nu înseamnă numai calitatea acesteia, eticheta vine să asigure identificarea, prezentarea și descrierea, contribuind la promovarea unui element de design și grafică, protejând produsul, consumatorul și mediul. Nivelul lunar de imprimare este în jur de 20.000 de bucăți. Imprimanta Epson C7500G a eliminat costurile asociate prin producerea de volume mici de etichete personalizate, necesare în special exportului.